Corbul și soția sa vulpea. A fost odată un corb care se căsători cu o vulpe. Trăirea ei destul de fericiți la oaltă până când o mare foamete se abătu asupra acelei părți de pădure. Vulpea îi spuse corbului într-o bună zi să meargă să facă rost de ceva de aleguri, altfel își vor găsi sfârșitul. Corbul se duse la craiul mării, care era un bun prieten de-al său. Îl găsi admirându-se în oglinda apei, iar craiul îl întrebă ce părere are despre noua sa haină. Este foarte frumoasă și culoarea sa albastră ți se potrivește de minune, îi spuse corbul. Apoi îi mărturisi ce greu îi merge lui și soției sale și îl rugă să îi ajute. Du-te liniștit acasă, îi spuse craiul mării, căci vei găsi acolo pește cât să vă ajungă pentru o lună. Corbul îi mulțumi și se întoarce acasă, unde găsi găleți pline de pește, iar vulpea tocmai înfuleca unul. De ce nu i-ai cerut mai mult? Îl certă ea. Ce ne facem peste o lună când mi se termină mâncarea, știi ce? Lasă pe mine, mă voi duce la acest crai al mării și îi voi cere eu, căci sunt mai înțeleaptă decât tine. Vulpea porni așadar spre craiul mării. Acesta, ca și prima dată, își admira haina cea nouă în oglinda mării și, văzând-o pe vulpe, o întrebă ce părere are despre ea. Nu îți vine bine deloc, îi spuse ea pe un ton răstit. Ce culoare este asta? N-am mai pomenit o asemenea haină urâtă. Apoi îi spuse ce vântul adusese pe acele meleaguri. Se miră sărmana vulpe când fu scoasă afară, iar întoarsă acasă nu mai găsi niciun pește, dar înțelese totuși că nu e mai înțeleaptă decât corbul și îi ceru scuze pentru purtarea sa.